Să-i mulțumim lui Dumnezeu, cum se cuvine, ca și astăzi a rânduit să ne putem întâlni aici, în casa fratelui Zaharia. Vedem că din nou dragostea lui Dumnezeu a umplut de nou această casă a lui fratele Mihai și spun ca Domnul să-l binecuvinteze și Domnul să ne binecuvinteze că am putut astăzi aduce, să ne putem întâlni astăzi aici. Așa a fost ca să deschid astăzi adunarea lui Dumnezeu, să deschid cuvântul lui Dumnezeu și aș vrea să vin cu două versete pentru început și fiecare dintre noi să le puie pe inimă. Mă gândeam săptămâna aceasta, oare dacă voi avea un cuvânt, ce voi spune și mi-am pregătit din vreo câteva locuri. Dar vedem că casa este plină și mulțumim lui Dumnezeu pentru aceste binecuvântări. Și aș vrea să dau citire doar la două versete care duminica trecută le-am dezbătut atât de mult și atât de mult ne-a rămas la inimă și aș vrea să spună de la Ioan 15, 4-5. Rămâneți în mine și eu voi rămâne în voi. După cum lădița nu poate aduce rod de la sine dacă nu rămâne în vițe, tot așa nici voi nu puteți aduce rod dacă nu rămâneți în mine. Eu sunt vița, voi mlădițele. Cine rămâne în mine și în cine rămân eu, aduce multe roade. Căci despărțiți de mine nu puteți face nimic. Stăteam și mă gândeam la aceste versete și răsfoind cuvântul lui Dumnezeu și mă gândeam, zic, astăzi cu siguranță va fi frați din multe localități. Și mulțumim lui Dumnezeu pentru aceasta. Și vreau să mă gândesc la acest verset, să-l spunem și să-l batem acasă și să-l dezbatem. Și spune cuvântul lui Dumnezeu, rămâneți în mine și eu voi rămâne în voi. Căci despărțiți de mine nu puteți face nimic, cuvântul lui Dumnezeu. Vedem că în multe localități frații s-au puținat, putem spune, și au rămas, vedem, astăzi în adunare din Verșeni, suntem din multe localități. Când mă uit peste adunarea lui Dumnezeu și văd multe localități adunate la un loc. Din contra, astăzi trebuia să fie mult mai multă lume aici, vorbesc din Verșeni. Dar vedem că un pas mai la deal este vițelul de aur, putem să-l numim așa. Dar vreau să ne punem pe inimă un singur lucru. Vrăjmașul nu stă acolo, ci vrăjmașul este aici, cu urechea la geam. Să ne șoptească la fiecare dintre noi, la urechea noastră, la inima noastră și să găsim câteodată, să gândim, să vorbim la fața omului. Noi nu vorbim în adunarea lui Dumnezeu de oameni, vorbim de Dumnezeu. Fraților, revenind la acest verset, rămâneți în mine și eu voi rămâne în voi. În cine să rămânem? În Domnul Iisus. Cine este vierul? Dumnezeu. El ne curățește. El ne arde, El ne dă viață veșnică. De aceea, fraților, astăzi, dacă Dumnezeu a hotărât să putem ajunge fiecare dintre noi în Verșeni, să aducem fiecare dintre noi acest rod al lui Dumnezeu, care putem și noi aduce pe acest pământ, în această adunare de astăzi, să fie înălțate lui Dumnezeu, că fără El nu putem face nimic. De aceea, frații mei, dăm întâietate cuvântului lui Dumnezeu adunării de astăzi. Vrem ca frații să ridice cuvântul evanghelic în sus și să aducă în fața lui Dumnezeu tot ce are mai bun. De aceea, frații mei, să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru acești oameni, pentru acești frați minunați. Vedem că frații buni și mulțumim lui Dumnezeu pentru aceste clipe petrecute împreună adunarea din Verșeni. Și spun ca Domnul să ne binecuvinteze și să plecăm acasă diseară de aici cu ceva nou. Vorbeam cu frații când am venit la Sândureni, îi zic, astăzi plecăm acasă cu ceva. Și vorbeam pe mașină. Venind de la Milișăuț, vorbeam cu fratele Muguiel la fel. Astăzi am plecat acasă cu un cuvânt în inimă. Poate chiar și o comustrare, o îndemnare, dar am plecat cu ceva acasă. De aceea, fraților, că astăzi din Verșeni, când vom pleca acasă, să ne punem pe inimă.
vorbit Dumnezeu pentru mine astăzi aici. De aceea rog frații să se bucure și să dea slavă lui Dumnezeu astăzi. Amin.